ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 16 octombrie, aici la FX Markets. Bursa de valori din SUA a închis ziua în creștere, după ce Citigroup a raportat câștiguri însemnate, ceea ce face ca și celelalte rapoarte așteptate în această săptămână să fie privite cu optimism. Din 32 de companii S&P 500 care au raportat câștiguri, 63% au depășit ținta Wall Street. Dow Jones a crescut cu 0,72%, Nasdaq cu 0,66% și S&P cu 0,81%. Nasdaq se află peste nivelul de suport de 2710, iar dacă trece de 2740, va putea ajunge la 2780. Se așteaptă astăzi raportul Goldman Sachs. Se estimează o creștere a câștigurilor de 100%. Dolarul american s-a depreciat față de principalele valute după ce investitorii și-au îndreptat atenția înspre valorile cu risc mai ridicat. Retail sales a înregistrat valori mai ridicate decât estimările de 1,1% față de 0,7%, semn de redresare a economiei americane. Astăzi CPI este estimat la 0,4%, Core CPI la 0,2% și Industrial Production la 0,2%. Pe piața mărfurilor, aurul a scăzut cu 1,19%, închizând la $1738 per uncie, deoarece câștigurile de pe piață au dus la scăderea cererii pentru metalul prețios. Acesta se îndreaptă înspre nivelul de suport de 1700. Țițeiul a închis aproape fără modificări, cu o creștere de 0,16% la $91,70 per baril, din cauza că datele pozitive ale retail sales și celelalte dezamăgitoare ale manufacturii au creat confuzie în rândul investitorilor. Țițeiul a crescut înapoi la nivelul de rezistență de $92 și dacă trece de acesta ar putea ajunge la $94. Euro a închis aproape fără modificări față de dolar, după ce cererea pentru valori sigure a scăzut în urma rezultatelor retail sales, dar rămân riscuri în privința nerespectării obligațiunilor de plată de către Grecia. Ministrul de Finanțe german, Wolfgang Schäuble, a afirmat că acesta nu se va întâmpla. Euro-dolar se află între nivelul de suport de 1,29 și nivelul de rezistență de 1,3, iar străpungerea acestora va stabili tendința pe termen lung. Euro ultima valoare 1,2955. Lira sterlină a închis fără modificări după ce acțiunile s-au apreciat, dar rămâne frica privind datoria europeană. Lira-dolar nu este supracumpărată și se află aproape de nivelul de suport de 1,5975 până la 1,6, care dacă este străpuns ar putea accelera tendința descendentă. Astăzi CPI este estimat la 2,2%. Lira sterlină, ultima valoare 1,6075. Randul sud-african s-a depreciat față de dolar după ce S&P a scăzut ratingul de credit al Africii de Sud, motivând cu grevele din sectorul minier, care pun presiune asupra guvernului. Tendința pereche este ascendentă cu o țintă de 1,95. Dolar rand african, ultima valoare 8,8. Asta e tot pentru astăzi. Sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la fxmarkets.com.